Ce faci, Cornelia, aici? Păi tai acum șablonul. Pentru? Păi, pentru ușa. Pentru ușa? Ușa de aici? N-ai ușa la casă? N-am Sau? ușă la casă. N-am ușă la dulapurile din living. Da, și arăți prietenilor noștri cum îți creezi singură ușa. Exact, și dacă vreți să vedeți cum mi-am făcut ușa, să vă uitați la video care îl pune pe Cornelia. La video mare. Exact, pentru că acolo durează până se face o ușă, așa că... Și dacă vă abonați, o să vedeți toate etapele. Exact. Abonamentul e gratuit pentru cine nu știe. Așa că intrați pe YouTube Cornelia's Art. Ok. Și veți vedea despre ce e vorba. Da, chiar că e interesant, de la Casa Pionierilor n-am mai văzut așa ceva. Știu, dar uite că prinde bine. Da, poate ați observat, dar nu zic șoimilor patriei, că n-am